Hristos a înviat! Cu adevărat a înviat, Felicia! Ați șocnit o ușoare? Roșii. Ați mâncat păscuță? O, de găină! Apă da! Sau de gâscă! Destruț! Imaginează-ți șocnești ouă destruț. Duci la sfințit cu coșulier, cu tita mai două. Da. O, Doamne, Maica Domnului! Suntem în săptămâna între Paști și Blajini. Săptămâna luminată, cum se mai spune. Da. Și am decis în săptămâna asta, când ne hodinim, să mai prășim un rând de fasole. Și unul de păpșoi. Și să mai facem un podcast cu ocazia asta, să zicem, dar și chiar nu se întâmplă nică săptămâna asta. Asta înainte, înainte vă duceți pe la cimitire, să ne mai ascultați și pe noi. Da? Da. Să luați aminte cum acolo se cântă? Nu știu. Să luăm aminte. Și nu știți Miss Cimitir sau Mister Cimitir anul ăsta? Și... De care sunt criteriile pentru Miss și Mister Cimitir? Și pe tocuri. Glod. Uh-huh. Uite cum plouă. A? Dar tu știi că iată eu încă stau la dubii dacă ajung sau nu ajung pe vremea noi, asta. Noi tăți o să ajungem în Victoria. Numai nu știu dacă fixam o. Și dacă pe vremea asta. Și luni. Adăuza de Paști. S-a întâmplat ceva. Da, da, ceva care noi am aflat marți. A doua zi de luni. Marți, pentru că, mă rog, luni era zi de odihnă totuși, cumva nu prea le ardea alor noștri a informa și a da nu, subiecte de știri, nu dar... Știi, poate omul care învârtește așa cu tare splictisă, ori de mă odihne păscuța și zice, dă să mai citesc niște știri. Și atunci au aflat că... Da, Rustam Minihanov, șeful statului Tatarstan a Federației Ruse, nu a fost lăsat să intre pe teritoriul Republicii Moldova și el susține că a fost declarat indezirabil, adică da, persoana non grata. Dar noștri au zis că nu a mai fost el declarat persoana non grata, el pur și simplu nu a fost lăsat să intre în Moldova. Dar venea el la noi pentru... Congresul Internațional al Diplomației Populare Prietenia Popoarelor 2023, desfășurat la Comrat. Ați înțeles, da? Știți, poet, un eveniment foarte cunoscut... Oscarul moldovnești. Și după ce a ieșit tăți din Paști, a fost și guvern. Și premierul, cum îi mai zice lumea în popor, Dorin Grecian. Cu capul de asfalt? Da. Însă că cetățenii care ajută la uciderea oamenilor, așa copiilor din Ucraina, n-au ce căuta aici și noi nu ne asociem cu războiul. Da, el s-a referit mai exact la faptul că acest Rustam Minihanov este un adept al războiului din Ucraina. El și e din Edina Rusia. Exact, un susținător și un mână dreaptă, stângă, a treia, nu știu cât, al lui Vladimir Putin. Și respectiv, atunci când a vrut să intre la noi, ai noștri au spus, nu, noi nu primim așa oaspeți. Mai ales de Paște, știi? Da. Miercuri, un angajat al ambasadei Rusiei a fost expulzat și a fost declarat persona non grata în legătură cu același caz. Și, desigur, pe și s-au mai reabilitat, a trecut cu toți două și rușii au zis că considerăm că declararea diplomatului rus drept persoană non grata este nefondată, motivată politic și subminează relațiile bilaterale. Și referitor la Minihanov a spus că respingem categoric acuzațiile privind comportamentul inadecvat pe aeroport și că asta tot a fost un pretext. Da, mai pe scurt. Hai să mergem mai departe. Dar noi în prag de Paști au zis că gata, avem punct comun, Leușea, da, Albița. Da, noi vinerea trecută cumva, hai, o știre optimistă, bucuroasă, împărătă, o s-a făcut. Gata, avem punct comun. Și iată, săptămâna asta s-a demonstrat eficiența acestui punct comun de la Leușea, Albița, unde ai noștri care au făcut paștele acasă, vreau să se ducă înapoi la ceilalți casă. S-a trezit că trebuiau să stea câte două sau chiar trei ori la vamă. Da. Noi am primit imagini de acolo, de la fața locului, cu zeci de mașini care stau ori în gir și blocată direcția de ieșire. De cealaltă parte, angajații de la poliția de frontier, la vamă, spuneau că tot la noi ciot, că atât merge ceas, la noi e liber. Sau duceți-vă la, ia ca pe la Cahul, pe la Costești. Da, până la urmă, cauza care a fost? Că dacă până acum, cumva, tot fluxul ăsta mare de mașini se oprea la o vamă, adică mai întâi la Leușeni, pe 3 sau 4 benzi, până treceau controlul, după care ajungeau la Albița și acolo iarăși se bifurca sau în mai multe căi, coloane, tot fluxul ăsta, acum el, mai ales când ajunge nemijlocit pe podul de peste Prut, acolo e o singură bandă. Respectiv, un fel de gură coada, de sticlă, da, s-o da, coada și mai lungă, și mai greu o să fac control. No, o să vedem noi, poate o să facă ăștia ceva schimbări ca totuși
acest punct comun să fie unul eficient, dar cert este că trebuie să mai aștepte un pic să vadă dacă asta nu este un efect al sărbătorilor, că până la urmă, întotdeauna de sărbători sunt cozi și pe intrare și pe ieșit. Așa că... Da, rămâne să vedem. Între timp, marșul din 9 mai și cu dânsul. Iată, de exemplu, ușor și socialiștii o scădă, noi să facem besmirnei polc, regimentul nemuritor. Și în timp și ieșă cu fasta anunțau în aceeași zi, în aceeași zi de la Ria Novosti și de la TAS, vin vestea. Besmirnei polc anulirăți avea tam gadu, ne budet. La Moscova, dar la Chișinău... Peste tăt! Nu că numai la Moscova, peste tăt în Rusia. În unele orașe mai devreme s-au anunțat că nu provocăm inamicul, cum ar veni. Uh-huh. Da. Și pe urmă îți că nicăiure n-a să facem besmirtnei polc. Da, e ca noștri, n-a nicio problemă. Dar ei n-o prini posâlca, cred că încă de Moscova. Ca pica mele și ei s-au gândit că, băi, nu trebuie, dar n-o prini telegrama de la Gavarite Pacazovai. După ce au anunțat, a ajuns telegrama la ei și ei acum toți gândesc cum să o întoarcă, cum să facă. Ca să, da, până la urmă e că ca să iasă oricum cu niște marși, cu niște panglică. Niște portrete de Spasiba Dedu. Da. Da. Că, mă rog, mai sunt nostalgici pe aici și care le este cumva manipulată memoria, ca să zic așa. Sau, anume că la regimentul ăsta nemuritor este o grămânzia tineriet de-a lor, mă rog, nostalgic sau care romantizează deja toată această perioadă și anume că ei iesă cu portretele buneilor și ca și cum mulțumesc. Nu ne băgăm amă să polemizăm, e drept, nu-i drept, dar sunt alte evenimente pentru comemorare și se comemorează și altfel, fără să dai conotații. Da, până la urmă e important să memoria să o păstrăm vie fără neapărat a face marșuri sau a flutura cu drapele, portrete și după aceea, după colț, să facem alte prostioare. Dar dincolo de marșurile socialiștilor și șoriștilor, iată că la vârful Procuraturii Anticorupției, cel pe care îl pomeneam săptămâna trecută cu o cerută anchetă în cazul finanțării Partidului Guvernare, nu a trecut mult și el a zis că demisionează din funcție, că nu se regăsește el în domeniul care i-a fost repartizat și că o altă persoană mult mai pregătită ar putea fi mult mai indicat și mai eficient decât el. Nu s-au găsit, da? Da, vorbim de Mihail Ivanov, adjunctul interimar al Procuraturii Anticorupție. Și chiar el nu s-a regăsit sau nu l-a regăsit cineva? Nu, este declarațiile, este ce auzim noi și vedem. Mm. Dar puse cap la cap că el a cerut o anchetă și nu după mult timp... S-a răzgândit. Cel puțin n-a ieșit Veronica Dragalin să zic că eu îl demit. Nu, da. Dar anunțul a fost că el a demisionat, că nu se regăsește. E, deja ce se întâmplă de desubt? Și cât de putredă e Danemarca noastră de acolo. Deja, numai ei știu. Țineți minte, Ilan Șoroț, că jos justiția care mă judecă și... Care ne-a dat 15 ani. Da, care ne-a dat 15 ani. Și confiscări de bani. Voi tăți să ajungeți undeva. Apoi, membrii Consiliului Superior a Magistraturii, eu zic că șor, așa, amenințări sunt inacceptabile într-un stat de drept. Și... nu e normal așa, domnul Șor. Da, și CSM-ul a încurajat judecătorii să raporteze orice intimidări ale oricărui individ sau instituție care va îndrăzni să facă asta, iar organele competente să țină aceste declarații în vizor. Și el bistră s-a autosisizat, știți că eu... Subliniez, pe fapt. Da. Eu n-am menință pe nimeni și n-am de gând să fac rău nimănui. Eu doar amintesc despre faptul că toți cei care fac astăzi hatârul dictatorului vor răspunde pentru aceste infracțiuni. Eu sunt sigur că el nu știe cuvântul hatârul. Și dacă nu-l știi? În schimb, ce om potrivit ai găsit să-l sonorizeze pe șor, noi amândoi suntem răiți. Corect. Eu ce-am tăcut, crezi tu? Mi-ai dat o șansă. Doar că eu cred că el trebuia, nu numai că hatârul, tu ai zis că nu știe, dar cine e dictatorul? Cred că s-a referit mai degrabă dictatoarea. Și nu feminizează funcțiile, da, domnul. Da. Și nu e exemplu de la noi. Of, domni. Ei, hai să nu fugim de parte de justiție. Ei, și așa o cam pașcă s-a adunat azi. Într-o zi unul, într-o zi altul și cine e asta? Ex-deputatul democrat Vladimir Andronache. Uai, Valoghe, dar ești iung. Și mai faci. Da. Mult ne-am văzut. Și mai faci, e că a ieșit din penitenciar să-ți acasă. Ei, da. Important, lui a pus brățara și ea la picior foarte sigur sau ca și la șeful de la Bismobile Kitchen.
Deci, Vladimir Andronache, cel care este cercetat în dosarul fraudă bancară pentru escrocherie și spălare de bani în proporții deosebit de mari, a fost eliberat din arestul preventiv, unde a stat în penitenciarul 13 și trimis în arest la domiciliu pentru următoarele 30 de zile. Procurorii au zis că aplicarea arestului la domiciliu nu se justifică, că cazul e complex și e important, dar acasă el poate să ducă la magazin. Poate comunica fără impediment cu persoane implicate pe caz, inclusiv martori, și poate să-i preseze, să facă anumite declarații neveridice, așa consideră acuzarea. Da, pentru judecători asta n-a contat și a zis că el a stat destul și pot să mai duc pe acasă. Apropo, chiar acuzatorii au pomenit probabil de cazul Șaran, că altfel nu pot să-mi explic, pentru că au zis că aplicarea măsurii de monitorizare electronică nu e o măsură suficientă de a preveni eschivarea. Cum s-a întâmplat recent? Normal, băi, dar cum? Cum să nu ne amintim? A? Cum să nu ne amintim de așa... Este James Bond. Andronache, dar mă n-ați duc la dendrarium, dar îți duc la grădina botanică sau la zoopark. La zoopark, da, el poate să rămână acolo și... să scundă într-o cletăcică, da, de acolo cu ursul sau cu lupul sau cu... Bun. Da, poate duci la Mimi, acolo parcovcă fac. Apoi, când să fie parcare, cred că îți duc altfel unde să-și parcheze mașina. Da, prieteni, guvernul dă bani pentru ca să construiască o parcare lângă Castel Mimi. Da, deși, da, de atâta că... Cum deși? De atâta că acolo urmează să aibă loc summitul Comunității Politice Europene. Și mi-e scump sufocă din Moldova. Da, și pentru parcarea asta, guvernul alocă aproape 2 milioane de lei. Da, din fondul de rezervă, din administrația de stat a drumului. Eu vreau voi simțiți asta, da? 2 milioane de lei din rezervele pentru drumurile noastre. Care sunt tare? Dar chiar și spre Mimi. Deci până ajungi la Mimi, acolo pe la Neni, nu ai pe asta. Eu sunt de la aeroport, taman, cum aterizează toți europenii. Și până la Mimi, pe lângă așa, o să-i zdrunci în iulea. Fica ta pușea să o parcheze pe von der Leyen și pe cine acolo mai vine... sub copacul din nuși, de la bulboaca. Trebuie de făcut și frumos. E clar că fluxul va fi foarte mare în zilele respective. Da. Va fi foarte mult transport acolo. Normal că e nevoie de amenajat un loc pentru... Dar mai gândi faci și drumul. Da, dar poate aș să facă, eu mă gândesc. Sau ies, aterizezi direct pe... cu elicopterul, da, pe parcare. Parcare. Pe hafuzul și ala la Mimi din față. Interesant unde anume și mai ales că, da, după asta, parcarea asta cu ea să-i aparțină și... Foarte bună întrebare! Cine o va administra mai departe? Tot castelului sau cuiva unui serele ceva? Dar pe ce teren va fi amenajată această parcare? A cui aparține terenul? E din proprietatea castelului Mimi sau e din proprietatea publică? E ca nu punem multe întrebări. Nu trebuie să știm. Printre altele! Roscomnadzorul, prin decizia Procuraturii Generale a Rusiești, a blocat accesul la site Point pe teritoriul rus. Dar ei nu au curcat nică. O greșitule. Care trebuie? Trebuie pe gura să o bloche. Cine știe și știre o preluat Point fără să citească, fără să daganească, fără să înțeleagă? Că ei doar sunt un agregator de știri, nu, ei nu fac. Și jumate, mai mult jumate din audiența Point-ului. Da. Da, pe noi ne-a surprins asta și am zis că, băi, ceva acolo, cineva a încurcat, cineva nu-i suficient de informat. Măi, cu Roscomnadzor, păi citiți și scrii poetul, dați-le o șansă la pațar. Dar ce se întâmplă cu Air Moldova, Felice, că tot am pomenit de aeroport și vin ai noștri și europeni, dar acolo văd că sunt groașă gluma. Din săptămână pe săptămână tot ce vorbim despre Air Moldova, asta tot mai viața lui treaba. Angajații au lansat o petiție publică. Și cer președintei Maia Sandu să intervină, să deblocheze situația financiară precară a companiei. Că ei constată că compania nu poate achita salarii și servicii aeroportuare și riscă să intre în faliment în câteva zile. Dar Maia Sandu și treaba aia? A, păi așa o-ți și ăștia, autoritatea aeronautică civilă, că compania nu e statului. Da, eu a fost privatizată. Treaba voastră. Deja vreo 5 ani. Cum ar veni? Da, și treaba voastră. Da, dar nici măcar guvernului nu s-a adresat, dar președintei Maia Sandu, care și atribuții are Maia Sandu, președinte. Salvați-ne! Nu știu, da. Oamenii cui să... Mitul liderului salvatorului, suprem. Da, liderului suprem. De altă parte, tot zilele este săptămâna asta, deodată după Paște, au fost anulate mai multe curse spre Irlanda, Turcia, Georgia și Italia. Și din aceleași motive care au fost invocate și anterior.
Râdem, glumim, dar până la urmă pasagerii sau oamenii care și-au cumpărat bilete și ajung să se trezească cu o zi sau chiar în aceeași zi ca să ajung la aeroport să se trezească cu... le-a fost anulat zborul. Mai le-a stat tot asta într-o perioadă de sărbători, se întâmplă, oamenii vin acasă, se duc înapoi la muncă, asta e foarte... Tot planificat și asta e cel mai dureros pentru ei și după asta du-te și luptă-te pentru drepturile tale prin instanță și prin cereți banii înapoi și zilele pierdute prin... Da, și companie... Bănia îți plânge că falimentează și n-are treabă de dânșiși. Păi odată ce a fost privatizat și companie privată, falimentul să și-l asume. Da, pe traseele noastre tot se întâmplă tragedii. Doamne ferește, nici nu zici și accident. Și iată încă un accident cu un biciclist. Doamne ferește, câte accidente cu bicicliști în ultima vreme. Asta deja e o problemă de țară, eu cred. Iată, un biciclist a fost lovit de o mașină pe traseul Hâncești-Leușeni. Lovit mortal? Da. Nu, pur și simplu l-a agățat cu oglinda și o căză jos. Și dar... așa și nică. Cu cel de la Stăuceni tot nu s-a tot așa. Nimic. Și-a fost și petiția asociației bicicliști și și-a fost și proteste a bicicliștilor și degeaba. Adică le pare la oameni că asta se flash mob-uri așa, la minutăciu. Da. De altă parte, ia ca poftim pentru mașini? Da, unghiine. Ia ca poftim unghiine pentru cei care au adus mașini cu numere străine și au stat mai mult de jumătate de ani pe teritoriul Republicii Moldova. Ăștia din Parlament au văzut că șoferii sau proprietarii care conduc aceste mașini sunt nemulțumiți și au zis că să le facem în ghine și le propunem o reducere de 70%. Deci nu în 10, nu în 15, nu hai un jumătate de preț ca la amendă, că dacă plătești în 72 de ore plătești 50%, dar tocmai 70% reducere din vămuirea acestor mașini, da? Și ia ca așa și mulți au zis că da, cineva acum face bani. Pentru că, hai să recunoaștem, o bună parte din, sau sunt businessmeni care se duc prin Anglia, Germania, Italia și iau de acolo pe bănuți, absolut, mașini vechi, uzate, care abia de reușesc să ajungă cu ele în Moldova și le aduc pentru piese, să le dea nici măcar valoarea acelei mașini de 1.000-2.000 de euro, nu... E atât de mare cât dacă le vând aici la piese și scot părleala și încă ceva deasupra. Și ei veneau aici, nu le vămuiau pentru că nu avea rost să cheltuie acești bani, le dădeau la piese și ele cumva dispăreau. Asta e un business făcut tare mulți moldovei. Da. Și ai noștri au zis, hai să reglementăm și să nu le permitem să ia, să stea mai mult de jumătate de an. Ok, bun. Hai să reglementăm și le dăm amenzi usturătoare dacă ei nu declară mașina asta că o dau la piese și nu o vămuiesc. Și când colo, iaca, naț, plătește, dar numai 30%. Da, eu mă gândeam mai mult la zapceasturi, piese, da? Mai zis frumos. Ori cineva strângă piesele zapceasturile la SpaceX, Starship-ul. Da, unde? Și nu știi. Iaca, SpaceX, compania lui Elon Musk, a lansat ieri Starship-ul, cea mai mare rachetă din istorie, complet reutilizabilă, da? Un cel mai puternic vehicul de lansare construit vreodată. Noi ne-am pregătit cu popcornul. Uitați-vă, se lansează. Wow, ce spectaculos. Ne-am uitat și 40 de kilometri. Da, 38 de kilometri a zburat. S-a ridicat în sus. Început să învârtească și a explodat. Dar știi, eu mă uitam pe video și în momentul în care i-au explodat toți cei de acolo au aplaudat și se bucurau. Wow, cel puțin așa era pe transmisiunea la... Și o atâna secundă că v jizni Elona Musk. Știi, așa, ca și o nică miliardele astea care au cheltuit el. A stricat o jucărică. Totul de... pentru dezvoltare și evoluția lumii și tehnologiei și asta, că fără asta n-ai cum, fără să testezi, fără să investești atât de mulți bani, n-ai cum să știi cât o zbori. Cum ai eu să cercetez, iată, la ce distanță a explodat, cum, în ce condiții. O să-și fac concluziile și poate data viitoare să dezvolte ceva mai bun. Adică, n-ai cum fără, dar, da. El a fost făcut ca tare pentru misiuni să ajungă spre Luna și Marte, da? A ajuns până la Timișlia. Nici până la, da? Ei, asta-i. Să ajungă. Încă vreo două teste de astea și după aceea să ajungă. Eu cred că mai mult șansa are, iată, Ucraina să ajungă, să ajungă NATO, cum a zis, da? Stoltenberg. Aha. A fost... De cât SpaceX. Pe Luna, da? Da. A fost Stoltenberg la Kiev. Și a zis... cam primele dăți de când e războiul, că înainte nu prea ofera asemenea declarații, din contră, așa că
era foarte precaut, dar el ies din funcție și cred că... Apoi zice că permiteți-mi să fiu clar, locul drept a Ucrainei este în familia euroatlantică și în NATO. Și sprijinul nostru vă va ajuta să faceți acest lucru posibil. Și astăzi odată încă o declarație la Sky News și eu zic că toate țările din alianță sunt pro. Foarte bine. Iată așa o știre încurajatoare externă. Și ce să vă mai spunem? Ia ca, de exemplu, că avem o fată maladeață în țară. Da, eu cred că merită pomeniți și lăudați. Eu cred că merită să-i vorbim și să-i lăudăm și pe ai noștri care fac lucruri bune și frumoase, că avem din ăștia. Din păcate, nu în rândul funcționarilor sau cei de la care așteptăm noi și cerem socoteală, de reată avem sportivi. Luptătoarea Anastasia Nikita a cucerit medalia de aur la campionatul european de la Zagreb și Marin Robu a luat bronzul la campionatul european de la Erevan, da, haltere. Așa că da, mai avem cu oameni care ne duc faima și mândria peste hotare. Păcat că statul meu susține pe măsura în care ar trebui să o facă. Da, când vine vorba de burse pentru sau susținere sau chiar condițiile în care se antrenează, ei, asta e de plâns, din păcate. Și terminăm săptămâna asta, dăm bice. Da, dăm bice calului care probabil fie că a primit prea multe bice și a fost imprudent, fie n-a primit nicio indicație, niciun sprijin. A primit prea multe bice. Căluțul, un căluț de 250 de kg numai. A căzut într-o groapă, 2 metri jumate sarmanul. Dar știți cum a scris poliția? Că el a nimerit în groapă din imprudență. A s-a uitat pe dealuri, după iarbă, ceva. El s-a uitat numai înainte, nu s-a uitat în jos, nu s-a uitat în stânga, nu s-a uitat în dreapta. Pentru că niciodată caii nu privesc în părți, privesc doar înainte. Și iată, nu a văzut groapa din cel față. Cel mai orientat spre viitor. Corect. El e bine. L-au ridicat, l-au scos, tot a fost bine. Nu s-a încheiat cu bine. Nu vă faceți griji pentru el. Bun, s-a încheiat cu bine istorioara căluțului, e viu și pus la adăpost și noi încheiem tot cu bine ediția noastră de astăzi. Azi e vinerea, ne bucurăm că ne-ați ascultat cu atenție. Scurtuț vesel și de sărbători. Ne vedem. Da, săptămâna asta așa a fost ușurică în ale informațiilor. Lăițovaia, cum e vorba. Da, noi facem acum traducere din ca Gheorghe Urschi și Gheorghe Pârlea. În limba maternă. Tu e că acum ne-ai comparat cu... Luminița e în curte. Fata e în ogradă, băi. Unde ne zis tu, stai tu. Prieteni, mai zâmbim. Mai zâmbiți și voi. Trecem de sărbători. Ne întoarcem înapoi la treabă. Și ne vedem, revedem, reauzim vinerea viitoare cu... Sănătoși, voioși și cu noi și cu informații voi și voi bună și noi visuri și proiecte de realizat. Ce optimist, ce optimist. Păi da, așa trebuie să cum pas mai aproape de alegerile Bașcanului Găgăuzi. Da, da, da. Pe curând! Pa, pa! Pa!